considerați că partidele de dreapta, PNL, USR, tocmai poziționat pe centru dreapta și eventual Platforma 100, dacă se va lansa anul viitor ca partid politic, trebuie să meargă separat la alegerile parlamentare din 2020 sau împreună? Răspunsul meu e complex un pic, pentru că prima provocare vor fi europarlamentarele. Sunt un prim test, un demo, să spunem, despre nivelul și modalitatea de participare la alegeri. Eu nu anticipez o alianță preelectorală cu PNL-ul în ceea ce privește parlamentarele, pentru că USR este un partid care e a treia forță politică din România și a cărei preocupare este să arate că se poate face politică diferit de vechiul establishment politic, PNL-ul fiind încă un reprezentant al acelui mecanism. Deci nu anticipați o alianță preelectorală cu PNL? Nu. Aceeași întrebare pentru funcția de președinte al României. Veți susține USR realegerea lui Klaus Iohannis pentru un al doilea mandat? Sau USR va avea ambiția unui candidat propriu la prezidențiale în 2019? Viziunea mea cu care am candidat în fața colegilor la Congresul de la Poiana Brașov este aceea că USR este un partid care trebuie să conteze în România pe termen lung. Nu suntem un partid conjunctural care are un obiectiv din ăsta, hai să intrăm în Parlament, după care ne oprim. Eu văd un USR care să fie unul dintre partidele care pe termen lung să facă politică în România. Asta presupune inclusiv ca la alegerile prezidențiale în primul tur să avem un candidat propriu asumat. Și asta este un element pe care eu l-am în vedere. Evident că dacă se va ajunge în al doilea tur între președintele Iohannis și, se iau numele la întâmplare, Gabriela Firea, evident că vom susține președintele Iohannis. Adică aici nu e niciun echivoc. Dar în primul tur USR-ul va avea un candidat.